știi ce are în corp? Ce are? Zi, bătică, ce are în corp? Stai să mă gândesc. Are pânze de paianjen. Tu ai văzut Robin Hood până la urmă. Bă, muie. Uite-mă puțin la ei, pula. Că-s gay people. Gay people 2006. Nu ne mai filmăm, mă, gata, ajunge. Ne-ai pus film? Ăla plecă. Tivi! Ia-ți la casă! A plecat? Da! Unde-i tu? Infractorilor, m-am picat și ăsta. Ce bună, aoleu, ai zis-o? Dă-ți cu și eu. Doar a mea. Bestială e să-mi bap pula. Nu bea prea mult, să nu o irosești, să-mi bap pula. Tu cu borăsteu. Dacă n-aduci tu, tot! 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 Tot!